Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și puternici sunteți. Astăzi facem citirea generală pentru vibrația numărului 9, să vedem ce mesaje noi ne apar din mentalul colectiv, din câmpul de energie din care facem toți parte. Am rugămintea să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte, sau dacă nu rezonați, să mergeți acolo unde sufletul vostru vă cheamă și vă îndeamnă. Iar pentru cei care rezonează cu mesajele pe care le transmit aici, vă rog tare mult dacă puteți să apreciați și să vă abonați la canal. Am câteva mențiuni de făcut astăzi. În primul rând, să-mi scuzați manicura, nu am avut timp să merg, să mă ocup de așa ceva pentru că cea mică nu s-a simțit bine. A luat și ea din colectivitate de la grădii gripă și voi explica imediat ce înseamnă acest lucru și, în consecință, până își revine, până găsesc eu o oportunitate, veți avea mâinile mele obosite în cadru, pentru că m-am și lovit, am tot ținut-o în brațe. Asta sunt. Cui nu-i place, vă mulțumesc tare mult. Sunteți liberi să alegeți alte mâini sau altă voce. De asemenea, foarte important, în aceste zile să fiți voi atenți la egregorul de informații la care vă conectați, la oamenii pe care îi aveți în preajma voastră. Pentru că cel puțin la noi în România există această, o denumim epidemie, ca să ne înțelegem aici toți cu toți, de gripă de tip A mai ales. A este prima literă din alfabet, în alfabetul ebraic este alef și este alfa. Mai există și o gripă de tip B sau beta. Sunt afectați în mod deosebit copiii, dar nu numai. Se lucrează, după cum știți, pentru că v-am spus în alte citiri, la câmpul de energie, la frecvențe și iată se lucrează pe frecvența alfa. Cei care m-ați urmărit săptămâna trecută, acum 2 săptămâni, ați văzut că am postat în comentarii un clip și, în consecință, după cum spuneam, virusii sunt informaționali și o să vă și arăt cum. Uite așa, avem cuvântul informație. In și formație, da? În formație, vă explic în limba mea și vă mai spun totodată, ca să înțeleagă toată lumea, că noi vorbim toți aceeași limbă. Noi am vorbit întotdeauna toți aceeași limbă. A existat disonanță în sunet din momentul punctului Babel, din care noi nu ne-am mai înțeles unii pe ceilalți. Ba mai mult decât atât, înainte nu aveam nevoie de cuvinte, ci comunicam telepatic, știam, ne simțeam, ne vedeam. Știți că se spune în filmul Avatar, ei așa spuneau acolo, te văd. Te văd. Își spuneau unul celuilalt, te văd. Cu ce? Cu ochiul minții. Vorbeam despre asta într-un alt clip, în care spuneam că am pierdut capacitatea celui de-al treilea ochi de a vedea și percepe clar realitatea de la momentul turnului Babel, când a fost distrus soarele albastru și respectiv caul, focul cosmic, electricul, care s-a transformat în Ra, ca să nu las informația în aer. Deci, prin informație, da, ești direcționat unde? În formație, într-un cub, într-un egregor, în ce vreți voi, care are niște informații, da, unde există gânduri și acest tip de egregor se regăsește la serviciu, în cartierul în care stai, la nivel global și așa mai departe. Și atunci tu, când te duci la serviciu, intri în egregorul de aici, unde toți oamenii care lucrează în același loc cu tine emit gânduri. Pe lângă asta este ca într-o ceapă. Egregorul ăsta este legat de cartier, de zonă, de țară, de neam, de civilizație și așa mai departe, da? Deci informație. Informația care este putere, se spune, sau cunoaștere. Cunoașterea este putere. Deci astăzi vorbim despre o zi nouă.
O zi nouă și arcana eremitul care ne trimite către introspecție, dar care ne și spune că suntem maestri, da? Canalul are rolul de a vă împuternici, în esență. Abordăm aici și modalitatea prin care putem să aplicăm în viața noastră de zi cu zi ceea ce auzim, că degeaba auzim dacă nu conștientizăm că avem puterea să și schimbăm ceea ce ne provoacă și nu ne place în viețile noastre. Eremitul caută steaua, el merge cu felinarul, el caută lumina. El caută să se înțeleagă pe sine, dar să se înțeleagă pe sine pentru a înțelege ceea ce este în exterior. Și eremitul în tarot vorbește despre introspecție, despre o energie foarte spirituală a zilei, dar ca și număr în numerologie, vorbește despre o completare, despre o concluzie înțeleaptă, dar și foarte empatică, dar și umanitară, să spunem, pe care o putem găsi astăzi, despre o soluție la provocările noastre, despre o stare de a fi astăzi care ne ajută mai mult în această direcție. Și când spun astăzi, spun în momentul în care voi vă uitați, să fiți atenți la aceste lucruri. Timpul este doar relativ și puteți înțelege cum vă puteți alinia voi la anumite lucruri în acest moment. Cum le puteți soluționa practic, pentru că vă veți găsi drumul, veți găsi steaua, veți găsi omul potrivit care să vă întinde o mână de ajutor și așa mai departe. Să vedem ce ne aduce ziua. Să punctez și faptul că m-am uitat pe harta momentului, se regăsea în acel moment berbecul cu nodul lunar nord și cu Chiron în casa a 12-a, care practic vorbește despre o stare de izolare, reflectă energia eremitului și care spune că ne căutăm drumul, doar că nu știm cine suntem și pe ce drum să o apucăm, nu știm cum să ne rezolvăm viețile. Bun, umanitatea a ajuns la concluzia că ceva nu e bine, că ceva nu se întâmplă cum trebuie și nu știm cum să facem. În primul rând, prin a fi blânzi, prin a înțelege că dacă ieșim la atac, nu ne ajută, prin a conștientiza și a ne implica, atât civic, cât și social, cât și emoțional, în tot și în toate, pentru că unde sunt mulți, puterea crește. Apoi, aveam Venus încă în Capricorn, în casa 8-a, care vorbește despre contabilitate, resurse împărtășite, banii celorlalți, taxe, impozite, treburi de genul acesta, siguranța mea materială sau vin niște bani, atrag niște bani de la ceilalți la care poate nu mă așteptam. Sau pot semna niște contracte care acum îmi dau putere, îmi dau stabilitate financiară. Aveam foarte multe planete, stelium se numește în astrologie, în casa a 9-a, care este casa credinței, care este casa societății, a legii, unde se regăsesc toate planetele din Vărsător din acest moment și Luna, pentru că am avut Lună nouă în Vărsător și Pluto și Mercur, dar tot în această arie îl putem cuprinde și pe Marte. Să fiți atenți la drumuri, să fiți atenți să nu șofați cu viteză, să fiți atenți la detalii și la toate unghiurile, da? Pe de altă parte, la nivel global, la nivel de politică globală, pot apărea niște ciudățenii în aceste zile. Este și un interviu acum în desfășurare pe care toată lumea îl așteaptă, nu spun mai multe aici. Să fiți atenți la gândurile voastre, la ce credeți, pentru că informație, da? Fluxul de energie este direcționat ca să ne ghideze, să ne trimit așa, pe unii pe cărări, pe alții către ceea ce trebuie. Deci, atenție! Soarele este în Vărsător și ne învață să ne detașăm de rezultate, să nu stăm în propriile noastre gânduri, să nu creăm obsesii, să înțelegem că suntem toți egali și că orice ar fi, putem să picăm în picioare. Suntem super oameni, să nu uităm asta. Ce ne spune energia la nivel cotidian sub arhetipul eremitului? Vitalitate și Taurul ne spune că putem să ieșim din zona de confort chiar dacă nu ne place. Avem aici smochina, antioxidant. Este o energie foarte bună în care să ne scuturăm de lucrurile care nu ne plac, să acceptăm și să ne concentrăm pe ceea ce putem.
vitalitate. Este o zi bună de rezolvat lucruri. Important este să știm ce vrem, să știm ce vrem. Avem din nou simbolul taurului și speranța. Narcisa, centrul de putere, plexul solar, Doremi, mi. Este vorba despre noi înșine astăzi și cât de puternici suntem să facem niște lucruri. Oamenii din jurul nostru ne pot percepe puternici, dar preponderent pe această cifră nouă s-ar putea să vuiască internetul de ceva anume. Ascendentul era în Gemeni când am setat harta momentului și ceva se transformă. Uite, avem aici șarpele. Ies la suprafață niște lucruri care înainte erau ocultate sau o versiune de adevăr a cuiva. Pentru marea noastră majoritate este o zi foarte bună, după cum spuneam, să facem lucruri practice. Remitul înseamnă fecioara și fecioara face lucruri practice. S-ar putea să fiți prinși în foarte multe lucruri, să aveți multe lucruri de făcut așa și prin casă și la serviciu, dar aveți și susținere să faceți aceste lucruri. Leadership, uite, ascendentul în Gemeni și numărul 6. În armonie veți rezolva niște lucruri care țin de colegi, parteneriate, de partenerul vostru de viață, de relația voastră. Veți înțelege niște lucruri, veți afla niște informații sau puteți acum să le cereți, puteți căpăta claritate. Poate fi o zi din aceea în care să stați liniștiți, savurând un ceai, savurând o cafea și să spuneți, băi, n-are sens, viața mea trebuie să continue, trebuie să fiu bine, trebuie să trăiesc, nu să supraviețuiesc. Ce s-au întors aici? Uite, am vorbit în citirile lunare, cad măștile, asta spune vărsătorul, cad măștile, se schimbă ceva la nivel de percepție, la nivel de mental colectiv, la nivel personal. Avem stelele din nou, da? Eremitul va găsi steaua și numărul 4. Planeta Pământ, Gaia, Gea, Pangea, Pandora, cum vreți să îi spuneți. Avem posibilitatea să facem practic foarte multe lucruri astăzi. Aici ne indică pe Venus din Capricorn, care va intra în Vărsător în curând și ne spune că avem undă verde, știți, ca la aeroport, ca la trenuri, undă verde, să pornim în călătoria noastră, să facem niște lucruri, să discutăm cu oamenii de care nouă ne pasă, cu sinceritate sau să ne convingem noi, să avem puterea interioară, să ne convingem dacă trăim într-o iluzie sau trăim o realitate. Să vedem în relații. Avem pajul de bâte. În planul material, 7 de spade. În cel emoțional, magicianul și steaua. Mai au câte o carte și aici. Cavalerul de cupe. Și în zona planului material, nebunul. Bun. La nivel de relație, avem pajul de bâte și cavalerul de cupe, care vorbesc despre forță, despre inițiativă, despre o acțiune care poate începe dacă voi aveți capacitatea să ieșiți din zona de confort și să grăiți, să vorbiți, să gândiți. Aveți niște gânduri, vreți să faceți ceva, poate fi o împăcare, poate fi o reglare de conturi, poate fi o aplanare a unui conflict, o discuție, dar care să ajungă în armonie. O discuție care atunci când are loc, poate înainte sau poate să nu fie neapărat așa cum ne dorim noi, dar în esență are rolul de a ne duce pe noi către armonie și către ceea ce trebuie să experimentăm sau către rostul nostru aici pe pământ, pentru că toate relațiile acestea pe care noi le experimentăm au un rol în viața asta și noi nu am venit să trăim, să ne căsătorim, să facem copii și doar atât. Da? Deci s-ar putea ca de multe ori o familie să ne țină în loc. Intrăm, amintiți-vă, în egregorul unei credințe, de unde ulterior ni se creează așa zisul destin. Deci în zona de relații, dacă sunteți singuri, poate apărea cineva care să vă stârnească, să vă scoată din zona de confort, dar voi să fiți reticenți sau în egală măsură, pentru unii dintre voi poate vă place cineva
care v-a scos deja din zona de confort și nu înțelegeți ce se petrece cu această persoană. Pare misterioasă pentru că avem energia eremitului. Ideea este că lucrurile pot avansa. Recomandarea energiei și a cărților aici este să avansați, dar într-o vibrație înaltă și spirituală, nu impulsiv, nu să spunem lucruri și să gândim foarte echilibrat și cu foarte mult discernământ, autocontrol, ni se spune. Dacă sunteți singuri, puteți întâlni pe cineva, dar în această vibrație a autocontrolului veți fi foarte bine văzuți și voi și această persoană poate fi așa. Dacă ați întâlnit pe cineva și vă place și nu știți ce gândește despre voi, această persoană s-ar putea să fi dobândit deja acest skill, această competență a autocontrolului sau să fie înnăscută, da? Sau să se fi născut deja cu acest dar al autocontrolului. Pentru cei care sunteți în familie deja, pajul de bâte și cavalerul de cupe aici pot fi chestiuni legate de copiii voștri, pot fi niște discuții pe care le-ați avut sau dacă aveți orice pe suflet, în minte acum, modalitatea prin care voi și partenerul vostru rezolvați niște chestiuni financiare, niște acte, niște drumuri, este important să aibă la bază armonie, vorbă bună. Nu contează ce simțiți, vorba bună vă va garanta succesul. Veți vedea în partenerul vostru că vă oferă liniște, că vă vorbește calm, cald și frumos. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici voi aveți un gând, aveți o chemare, sunteți împinși de la spate probabil de energie, de ceea ce simțiți voi. Să faceți un pas către cineva, dar aveți o teamă, este stima voastră de sine aici puțin șifonată și nu știți cum să faceți. Și aveți două posibilități, pentru că vorbim despre numărul 6. Fie discutați odată și pentru totdeauna și ajungeți la o concluzie cu omul cu care voi vreți să vă împăcați, fie înțelegeți că este vorba despre viața voastră, vă asumați, vă retrageți și mergeți către altceva, pentru că, în mod evident, pe linia voastră de destin există continuitate cu steaua aici. Soarele pentru toată lumea. Vești bune astăzi. Eremitul, chiar dacă nu găsește steaua, astăzi va găsi soarele, veți primi răspunsuri bune, veți putea cunoaște pe cineva cu care să rezonați sau există această șansă ca de astăzi începând, pentru că orice zi nouă deschide un potențial de viitor, deschide un potențial de viitor, deschide alt potențial de viitor și așa mai departe. Deci de astăzi începând, astăzi este totul. Putem cunoaște, se creează cadrul perfect, 4, pentru ca noi să cunoaștem pe cineva cu care să avem o relație de iubire armonioasă. Important este să ne stăpânim emoțiile, să fim magician controlat, nu așa copilăros, imatur. Deci soarele ne spune aici că în relații ziua va decurge relativ bine, că puteți cunoaște pe cineva, că puteți avansa într-o discuție, într-o inițiativă, dacă v-ați despărțit de cineva pentru a avea parte de o concluzie, practic. Pentru alții dintre voi aici este cineva care vă vede, exact cum am spus la începutul citirii, te văd. Și când ei spuneau un avatar te văd, se refereau strict la te văd așa cum ești tu și te accept așa cum ești tu, în esența ta divină, fără măști, fără roluri. Eu te văd pe tine, eu văd sufletul din tine. Astăzi, în relațiile voastre, sunteți vizibili, sunteți văzuți, sunteți plăcuți, este o zi bună. Și 2 de cupe, zi bună. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva. Pentru cei care sunteți în cupluri deja puteți ajunge la un acord cu persoana cu care sunteți voi într-o relație deja. Indiferent ce discuții ați avea care vă scot din zona de confort, indiferent ce nu funcționează între voi, în acest moment puteți avea parte de o eliberare, puteți avea parte de liniște, puteți avea parte de armonie. Curiozitate legată de bani, ceva ce se petrece la nivel intim, ceva ce se petrece la nivel de putere. Astăzi lumea nu se ceartă.
Acesta este potențialul evident. Fiecare dintre noi îl manifestă în funcție de vibrația actuală. Iubire din nou. Este o zi pentru iubire. Ne apropiem de Sfântul Valentin. Nu fac citire pentru așa ceva. Din punctul meu de vedere este o porcărie, așa cum l-au inventat cei de la Coca-Cola și pe Moș Crăciun și acum toți copiii dragii de ei sunt în această iluzie trași practic de noi adulții, deci nu fac citire pentru Sfântul Valentin, dar uite că dragostea este în aer. Avem o întâlnire. Cineva vă curtează, cineva vă invită în oraș, unii dintre voi poate aniversați căsnicia voastră sau vă întâlniți. Vă întâlniți pur și simplu. Orice situație ați putea să aveți voi acolo, pentru că sunteți mulți și situațiile de viață diferă, dar în esență nu prea. Aveți o zi foarte bună în care să vă deschideți sufletul pentru că există, da? Potențial de lucruri foarte bune în care să vă simțiți puternici. Vorbim aici despre relații, despre armonie yin-yang, soare, lună, electric, magnetic, unde să fie lucrurile sincere, să aveți discuții cu partenerii voștri de viață sincere, să fie totul foarte realist, foarte pragmatic, să cunoașteți pe cineva care să fie, cum să spun, normal la cap, să aveți o relație. Dacă sunteți în relații de cuplu și lucrurile nu funcționează, puteți avea acest gen de întâlnire cu cineva care vă iubește foarte mult, cu un copil, cu o prietenă, cu un prieten care să vă ajute, să vă sfătuiască, să prindeți voi încredere și putere în voi înșivă. Iar dacă sunteți în perioada aceasta de separare, unii dintre voi puteți descoperi că persoana la care vă gândiți voi deja și-a format o altă viață, deja este pe o altă linie de destin și atunci să luați o hotărâre sau este o mică șansă, un mic portal, o mică posibilitate să vă împăcați. În zona planului material, 7 de spade spune strategie nereușită și trebuie să o iau de la început. Fie ați lucrat la un proiect pe care l-ați făcut, dar de unde v-au scăpat date sau poate nu ați fost atenți sau poate alții v-au sabotat, nu ați avut tot ceea ce trebuia, ați ratat termenele, limită și așa mai departe. Fie aici cineva v-a implicat într-o bârfă, într-un scandal, într-un conflict, fie este starea voastră interioară aceasta de autosabotaj prin care vreți să spuneți stop, vreți să faceți mai mult. Vedeți, este ca și când ați trăi în umbra unei idei și nu aveți curaj să ieșiți din zona de confort, să mergeți mai departe. Poate fi un loc de muncă, dar unde nu vă convine ce se petrece și vreți să faceți altceva și în acest moment energia vă spune da, poți să o iei de la început, dar asta implică să ieși din zona de confort și să înveți lucruri noi, pentru că poți să le obții, poți să ai parte de lucruri bune, fie aici cineva v-a înșelat, un copil sau, nu știu, cineva la locul vostru de muncă s-a purtat imatur. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să fi cheltuit niște bani gândindu-vă așa la micile plăceri ale vieții și acum să regretați și acest lucru este posibil. Orice în această viață are remediu. Nu există imposibil. Nu există imposibil. Și vă voi mai da un exemplu, nu pentru că sunt eu vreo grozavă, ci ca să înțelegeți cum aplic eu ceea ce spun. Înainte de Crăciun, în timp ce o îmbrăcam pe fetița mea, m-am așezat pe jos ca să fiu la nivelul ei, să nu am o poziție de autoritate, să nu înțelegeți voi, parenting blând, și acolo am rămas. N-am mai putut să mă ridic. Nervul sciatic a lovit. Am înțeles ce conflict am avut, cum m-am vindecat este provocarea, în timp ce toată lumea mă trimitea la doctor, la spital, la camera de gardă. Am zis nu, pentru că am înțeles de unde îmi vine, știu ce se întâmplă acolo, ok, îmi dă un tratament ca să se elibereze blocajul, dar în esență este ce fac eu cu cauza, nu să tratez efectul. Mi-am făcut băi cu sare, am niște magneți mici de la un joc pe care l-a primit fetița mea, dar pe care i-am ascuns pentru că sunt prea mici pentru ea, cu care m-am înfășurat în jurul coloanei, cu o fașă din bumbac și m-am îmbrăcat într-un tricou de in. Și uite așa, am stat
Uite, așa am stat și m-am gândit la de ce și cu magneția aceea și cu băile cu sare m-am pus pe picioare. Deci în ziua de Crăciun abia mergeam, la 2 zile după eram ca nouă. Am stat cu magneții lipiți pe mine, da, prinși cu acea fâșie de bumbac. Realmente. Nu spun să nu mergem la doctor și eu am mers cu fetița mea pentru că ea este încă în etapa de dezvoltare și nu are poate capacitatea sau această cunoaștere de a se autovindeca, dar spun că noi adulții avem capacitatea a ne autovindeca. Ca să putem să facem toate lucrurile acestea, trebuie să trăim foarte, foarte, foarte conștienți și să fim foarte realiști și foarte pragmatici. Pentru că altminteri, da, nu avem altă alternativă decât medicina, dar acolo sunt foarte multe efecte. Ne-a picat de aici cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte într-o poziție întoarsă care vorbește despre lipsă de activitate sau lipsă de progres sau incapacitatea de a face ceva anume. Am vrut să fac ceva și am ratat. Sau nu mai vreau să continui cu ceva anume, cu anumite demersuri. Sau nu obțin niște informații în contabilitate, cifrele nu-mi plac, nu obțin niciun răspuns la un interviu, vreau un alt serviciu și pare că nu găsesc. Februarie, în general, nu este o perioadă neapărat bună. Pe vremuri îi spuneam o perioadă moartă. Nu vă pierdeți încrederea în voi. Nu vorbim despre speranță, că speranța ne duce în eter și ne întoarce în buclă tot speranță. Eu vorbesc despre încredere aici. Nu vă pierdeți încrederea. Venus materializează în Capricorn banii celorlalți. Adică un contract prin care să fiu plătit și să fiu bine. Poate cineva v-a mințit sau v-a tot plimbat pe drumuri. Aici pot fi niște drumuri pe care voi le tot faceți, de unde nu aveți o soluție. Ei, uite că pe o cifră de 9, la o oră 9, voi puteți rezolva tot ce înseamnă 9, 27, 45, 36. Să vedem mai departe. Pajul de cupe întors. Încercați să nu luați personal ce traversați în aceste zile, pentru că lucrurile sunt mai ușoare decât par. Veți găsi o soluție mai ușor decât pare. Și steaua. Steaua care, uite, steaua aici și eremitul care găsește steaua. Steaua vorbește despre energia vărsătorului care anunță că în aceste zile, mai ales după ce Venus intră în Vărsător, putem rezolva niște lucruri. Important este ca până atunci să ne detașăm de rezultat, pentru că altminteri când intră în Vărsător și îl întâlnește pe Pluto, vom ține strâns cu mâna de ideea și convingerea noastră și nu putem materializa. Da? Nu putem materializa, nu vom vedea cu claritate cum să ne atingem un scop, să ne împlinim, să rezolvăm ceva anume. Iar în această zi, cumva evenimentele, cumva contextul ne arată cum să ne detașăm de un gând anume, de ceva anume, pentru a putea materializa imediat, după jumătatea lunii februarie, ceea ce ne dorim. Și aici, la numărul 4, vorbim și despre răbdare. Numărul 4 este lege și ordine. Lege și ordine. Deci, ceva poate ce are legătură cu legea, cu autoritățile sau pur și simplu cu o procedură. Este totul procedural. Este un ciclu procedural care se întâmplă aici, care se va debloca după jumătatea lunii februarie, cel mai probabil. O decizie foarte importantă. Până atunci aveți voi de curățat acea idee de atașament și trebuie să vă gândiți foarte bine la niște lucruri, să cercetați ceva, să vă pregătiți într-o direcție anume, să vă eliberați de credințe vechi, de așteptări, de ceva toxic. Poate o convingere legată de bani,
Toate aceste lucruri să știți că vor lucra în favoarea voastră de îndată ce înțelegeți la bază cum funcționează schema asta înaltă a lucrurilor. Iar la nivel emoțional, până la urmă, lucrurile, uite că se adună, se așează în pagină și ne oferă un rezultat optimist. Steaua și magicianul. Puterea să-mi fac singur destinul. Scurt. Scurt. Sunt super om, Superman. La nivel de sănătate, vești bune. Ceva ce vă inspiră, vești bune. Pajul de băte. Pentru ai voștri copii, care, uite, foarte mulți dintre ei au fost moleșiți sau cumva inactivi. Poate au stat în pat, cum a fost și cazul micuței mele, acum s-a pus pe picioare. Poate voința voastră a fost afectată aici, nu v-ați găsit voința, n-ați găsit determinare, aveți nevoie de o motivație, aveți nevoie să faceți click cu ceva anume ca să porniți sau să vă eliberați, să faceți un lucru bun pentru voi. 9 de bâte, să vă vindecați, să ieșiți dintr-un impas, să ieșiți dintr-o provocare. 9 de bâte vorbește despre o istorie, despre o lipsă de voință. Dacă ceva nu merge bine în viața voastră, este pentru că voi nu vedeți cu claritate câtă putere aveți. Iar aici vorbește despre o stare de sănătate care acum se poate îmbunătăți, despre o terapie pe care unii dintre voi o faceți, despre un program, despre o dietă, despre ceva anume care trebuie urmărit. Trebuie să urmăriți ceva, dar indicii aceia se îmbunătățesc. Înalta preoteasă, prin subconștientul vostru, știți pe ce ține înalta preoteasă mâna aici? Pe soarele albastru, în alte seturi are luna în cap. Și 10 de bâte. O încheiere de ciclu. Deci veți depăși o situație, este nevoie de voi. Da? Voi trebuie să luați o hotărâre aici, fie să spuneți unor oameni ceva pentru a vă convinge, fie cineva v-a rănit foarte tare aici, poate fi și o conexiune cu un copil, nu știu, orice ține de un copil aici v-a obosit, v-a epuizat în această perioadă. Ați ajuns la final de capitol. Pajul de spade. Gânduri noi. Stare nouă de spirit. Planuri noi. Și pajul de monede. Sunteți într-un punct, da, de analiză, indiferent că vorbim despre ai voștri copii, despre al vostru loc de muncă sau relația voastră cu cineva existent, cu cineva de care v-ați despărțit sau dacă vă place cineva acum. Este un moment foarte bun să analizați tot, să puneți în balanță tot ce înseamnă pro și contra, dar deopotrivă, vedeți, pentru că a apărut energia aceasta a pajului, ne lipsește practic cel de cupe pe care îl avem aici, ne spune că este ca un fel de reluare, da? Că este o nouă șansă, că suntem în fața unui nou capitol pentru a executa ceva, pentru a începe ceva și este nevoie să ne echilibrăm la orice nivel. Asta ne spune energia aici, că sunt șanse foarte mari de reușită, dar trebuie să ne echilibrăm la orice nivel. Să învățăm să ne stăpânim pe noi înșine. Pe de altă parte aici cineva într-o ordine așa foarte firească vă spionează, v-ar spune niște lucruri, preferă să tacă în acest moment, da, cineva se gândește la voi, cineva cu care poate ați avut o altercație sau cineva care v-a rănit, dar nu are curaj. Nu are curaj să facă un pas înainte. Este cineva care se consumă pe interior în urma unor acțiuni și care poate avea o conștientizare. Este o energie complexă aici. Ia să vedem. Avem o meală.
Deci cineva, și avem exact eremitul și fecioara. Este cineva care pune la cale un plan, care gândește un plan, care își face un plan de acțiune, care se gândește la voi, analizează, nu acționează compulsiv în acest moment, dar care are toate șansele să acționeze în ceea ce vă privește. Este cineva care ar vrea să se conecteze cu voi, este cineva care reflectă mult în acest moment la o potențială interacțiune cu voi, nu este grăbit, în acest moment este retras acest om, dar aveți potențial să ajungeți amândoi la aceeași vibrație, la aceeași concluzie. Master. Din nou numărul 9. Eremitul, Capricornul, Venus în Capricorn, numărul 4 și numărul 9. Să fii maestru în viața ta. Cum spuneau, cunoaște-te pe tine însuți însăți. Războiul tău nu este cu lumea, este cu tine. Lumea nu duce un război cu altă lume, duce cu sinele. Disciplină, concentrare, structură. Unul dintre voi este maestru, celălalt este studentul aici. Autoritate. Poate la nivel de autoritate sau cu o autoritate aveți ceva provocări, datorați niște bani, niște facturi, ceva de genul acesta, dar lucrurile au o soluție. Închideți un ciclu, veți ajunge să respirați ușurat, să fiți mulțumiți. Alții dintre voi pentru un nou loc de muncă sau pentru acest nou capitol aveți de învățat ceva. Iar cei unde nu vedeți acțiune în relațiile voastre acum este pentru că trebuie să vă stăpâniți. Este o lecție în spate, se întâmplă niște lucruri care au legătură cu o imagine mai mare pe care în acest moment nu puteți vedea cu claritate. Dar lucrurile sunt în flux, se întâmplă, se vor întâmpla, vor progresa. Valorezi foarte mult, uite, este o strigare aici a Universului pentru voi în ureche, vocea voastră interioară care vă spune atenție la stima ta de sine. Nu mai spune și eu ce să fac, nu pot eu să schimb lumea. Ba da. Ba da. Tu, eu, noi. Unde smulți, puterea crește și dușmanul nu răzbește. Așa era parcă. Bucură-te de micile lucruri. Da, pentru că aici 7 de spade vrea lucruri mari. Toate visurile mele, casa 11 din astrologie, toate visurile mele, toate așteptările mele, vreau. Mercur învărsător trăiește în viitor. Ne întoarcem în prezent, la viața noastră de zi cu zi și luăm lucrurile rând pe rând pentru că așa construim castelul. Nu pot construi o casă dacă eu sunt cu ochii pe acoperiș. Ratez fundația, se prăbușește acoperișul, deci nu mi-ating obiectivul. Îmi amintesc momentele. Da, uite, aici cineva este cu ochii pe voi și amintește. O persoană vulnerabilă care acum exact asta face. Își amintește, cineva se gândește la relația voastră, la ce a făcut. Karma. Cineva care vă datorează ceva sau voi le puteți datora lor ceva. O relație care a fost karmică, diavolul și toxică. Pe de altă parte, cineva care vă datorează bani, dacă aveți așa situație, persoana respectivă are niște provocări și nu cred că are cum să vă înapoieze în acest moment banii, dar lucrurile se vor rezolva. Caută o soluție. La nivel de sănătate, uite, caduceul, sănătatea, vedeți, trebuie să rezolvați voi ceva, să aveți voi forța asta, să faceți niște lucruri. Și pe de altă parte aici este regenerare, viață, transformare și putere. Avem un far. Cineva este ghidat către voi, voi și această persoană, dacă aici la o persoană ne referim, sunteți amândoi în căutarea luminii, amândoi în căutarea unui răspuns, dar niciunul dintre voi nu acționează, pentru că ambii rulați convingerile voastre. Aici vorbim despre un lucru care se poate face. Sunteți în fața unui început.
bună, ești minunat, vești bune, vei fi apreciat aici, ai o decizie de luat, pentru care ulterior vei fi apreciat, chintă royală, o șansă, acea șansă, veți avea acea șansă să faceți lucrurile, mai aveți un pic de așteptat și să nu uitați, aveți puterea să faceți absolut orice, să treceți chiar și peste plasa Matrixului. Voi face o citire în care să explic acolo ce e cu internetul. Așa, și aici avem o perie. Știți vorba, țara arde și baba se piaptănă? Da. Da, în acest moment trebuie să lăsați grijile deoparte și să faceți ce vă place vouă cel mai mult în lumea asta să faceți, care e bucuria voastră cea mai mare. Lăsați tot și faceți aia. Și atunci veți vedea că starea se schimbă pentru că este singura modalitate prin care voi să vă recreați structura electromagnetică astfel încât să puteți vibra în concordanță cu egregorul unde se regăsesc lucrurile bune pe care voi le doriți. Și aici avem o inițială C, Celeste, o stabilitate, o inițială C, cineva care vine de la un drum, cineva care nu a fost sincer cu voi, care poate acum este căsătorit, dar care este cu gândul la voi, care regretă și acest lucru se poate întâmpla. Mai este aici o comunicare, o veste, o încheiere pe care o puteți avea alături de cineva. Uite, o energie sexuală, este o plăcere carnală aici foarte puternică, este o vibrație joasă în care ați fost prinși cu sau fără acordul vostru. Eu vă doresc tuturor să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și împliniți. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!